lipite. Ce vrei frumoase are? Păi și Ricardo cum le-a avut așa că s-a născut și după aia a început să... Da, e podau, e jucărie. Păi, murea după... Ai mă lapte de el? Nu, dar uite și știi care chestia, mi să nu mai ies, uite, mi se apă așa. Să-ți dai cu cremă, băi. Păi ăla așa e până la început, vine așa lichid de la... Colasă, e colasă. Vine la lapte ăla, vine colasă așa. Ce faci? O jurică. Da, care e cu leu să vezi. Și când stă la lungime? 47 Și de Ricardo a avut 55. Ce mă, Lorena. Lorena cât a avut, mă? 3 kg? 3 kg 800. Lorena? 3? Da, Lorena, 3. 3 sau 3200? 3200. 3200 m-a avut Lorena. Nu mai știu. 3200 a avut Lorena. Ai pus jucăciula. Sabina a avut aproape 4 kg când l-am născut. Și tu luminița ai avut 3 jumate. Sunt aproape și mai prea mare. Uite-mă la buze. Eu nu sunt nici Sabina aici și grupul. E fericit și el că trebuie să vede așa. Stai că la oi seamănă cu tine la oi. Nu pot să stau. Azi că vine și el? Nu, n-am. Ai dus culcată. Ce vreau să întreb eu? Te-ai chinuit, mă, te-ai chinuit, ha? Ai simțit durerile, e? Dar ce ripotă dacă fotografie făceam la muncă mâine. Făcea Dumnezeu, face, hai că nu mai ne dă ăștia drumul acasă să mergi să luăm bătui. Că tu vedeți aici... Păi de nu eu Și eu am așteptat-o 7-8 ori, am stat. de trăsul cu doamna și mi-a făcut un caz. Și nu ți-a făcut și respirări între noduri? Injecții? De ce? Lasă-mă că mi-a făcut și alte forțe egale. Haide, da. Păi ce mă încerc cum m-a rupt, m-a făcut? A, l-a tras cu goale. Păi te-ai simțit așa rău? Păi dacă s-a lăsat o proastă de aia, s-a lăsat pe burta mea cu cotul, cum s-a lăsat odată...